vedem. Suntem live. Ar trebui să fim live. Să mă conectez și eu la o rețea de internet mai serioasă. Bun. Vă salutăm, dragi prieteni. Sper că ne vedeți. Suntem live. Eu cu fratele Adi Gașpar, așa cum am promis deja. Vom discuta în seara asta despre profito-covid, să zicem așa, sau profi-covid, cum am încercat să poreclim puțin fenomenul pandemiei de profitori care se răspândesc în perioada asta. Vom discuta despre impostori religioși, practic. Și pentru început, Adi, dacă vrei să ne spui câte ceva despre tine, nu înainte de a vă spune că puteți să dați share acum la live-ul acesta, este public, se poate împărtăși pe grupuri, la prieteni, cu cine vreți dumneavoastră. Sensibilitatea oamenilor religioși și oamenilor credincioși în vremea asta e foarte mare și mulți dintre ei suferă datorită faptului că anumiți profitori sug viața spirituală din ei și chiar banilor și așa mai departe, așa că eu cred că este un moment bun să răspândim un mesaj ca și acesta. Adi, spune-ne puțin despre tine, cine ești și ca să înțeleagă oamenii de ce am ales să discutăm împreună seara asta. Deja numele meu îl cunoașteți, Andrei vi l-a făcut cunoscut, vi l-a dezvăluit. Slujesc în Rastul Nou, județul Dolj, ca și păstor la Biserica Baptistă Calea spre Cer din anul 2007, de când am plantat biserica și ne-am mutat împreună cu soția în Oltenia. Eu fiind din Banat, soția mea fiind din Gorj, ne-am mutat undeva la mijloc, ne-am întâlnit undeva la mijloc pe ogorul Domnului. Super! Frate, sperăm că și în perioada asta Domnul să binecuvânteze lucrarea acolo și adunarea și că vă folosiți și de tehnologie, cum facem majoritatea dintre noi. Deci subiectul din seara asta este epidemia de impostori, escroci, profitori, care profită de oameni nenorociți, sărmani, de oameni slabi. Focusul nostru, focalizarea noastră în seara asta nu o să fie pe cei care profită din punct de vedere economic, nu prin scumpirea alimentelor, prin scumpirea medicamentelor și așa mai departe. Nici nu știu dacă suntem foarte pregătiți în subiectul ăsta, dar scopul nostru este să vorbim despre cei care profită din punct de vedere spiritual prin manipulare spirituală și scopul acestui live nu este să denigrăm anumite persoane, ci să atragem atenția asupra derapajelor care există și asupra pericolelor practic care există. Noi facem lucrul ăsta din dragoste, cred eu, sinceră pentru frații noștri, surorile noastre care se răspândiți pretutindeni în țară și în lume și sperăm să vă fie de folos. Iar dacă considerați că este un subiect important și eu cred că vom reuși să demonstrăm lucrul acesta, împărtășiți live-ul acesta cu cât mai multe persoane. Vom identifica cel puțin 3 categorii de persoane care în perioada aceasta încearcă să profite din punct de vedere spiritual de credincioși sau cel puțin de oameni religioși, să spunem, și anume pseudo-vindecători, pseudo-profeți și pseudo-predicatori. Aceste 3 categorii de oameni sunt foarte active în perioada aceasta și dumneavoastră știți că Facebook este plin de oameni care spun că vindecă de coronavirus, oameni care vin cu tot felul de profeții pe care spune că le-au făcut înainte de coronavirus, profeții pe care le fac acum cu privire la coronavirus, ce se va întâmpla mondial și așa mai departe, cât și pseudo-predicatori care interpretează în tot felul pasaje escatologice, promisiuni din Vechiul Testament cu privire la protecție de boală și așa mai departe. Și vrem să oferim, cred eu, o perspectivă biblică asupra acestor lucruri, iar dumneavoastră care ne ascultați în seara aceasta nu trebuie decât să judecați ca și în toate celelalte ocazii, după modelul credincioșilor din Berea, ceea ce spunem noi, dacă este sau nu este adevărat. Adi, vreau să discutăm puțin în introducerea acestui live. De ce crezi și de ce cred eu, crezi tu
oamenii sunt foarte susceptibili, sunt foarte deschiși în perioada asta, par foarte slabi în fața atacurilor acestor impostori și profitori. Ce anume din om este așa un fel ca o sugativă pentru atâtea erezii, atâtea minciuni, atâtea promisiuni false, pentru vindecare, pentru un viitor bun și așa mai departe? Ce crezi că îi face pe oameni atât de labili, atât de schimbători, atât de deschiși din punct de vedere spiritual la impostorii ăștia? Hai să discutăm puțin despre subiectul ăsta. Ce crezi? Ok, aș împărți asta în două. În primul rând, cred că unul dintre factori este de natură sentimentală, dar sunt cei doi S despre care vreau să vorbesc. Unul dintre factori este sentimental. Oamenii sunt mai sensibili în perioada aceasta. Ne uităm în jurul nostru, cad oameni pe capete, unii dintre ei decedează, alții cad la pat, bolnavi, da, într-adevăr se și vindecă, însă s-a creat o sensibilitate din aceasta la nivelul sentimentelor, lucru care este de înțeles, adică nu este nimeni vinovat pentru lucrul acesta. Suntem oameni și avem sentimente, absolut normal, așa ne-a creat Dumnezeu în suveranitatea Lui. Al doilea lucru care aș vrea să-l aduc în atenție este de natură spirituală. Foarte mulți oameni, pentru că și sunt mai multe pe care vreau să le aduc în atenția noastră puțin mai târziu, dar din punct de vedere spiritual sunt mai slabi și poate în perioada aceasta mai slabi decât altă dată și cred că în felul acesta sunt mai deschiși la orice fel de speranță din punct de vedere spiritual care li se oferă pe piață, ca să zic așa. Și atunci, slăbiciunea poate veni și din mai multe surse, să zic așa. Oamenii sunt mai slabi spirituali, fie pentru că sunt la început de drum. N-au avut timp să crească spiritual, n-au avut timp să se hrănească și-au început călătoria pe calea credinței nu de foarte multă vreme. Noi știm că pe calea credinței nu-i ca în bazmele cu făt frumos, care creștea într-un an cât creșteau alții în 10 sau într-o zi cât creșteau alții într-un an. Corect. În cele spirituale nu există magia asta a creșterii într-o zi sau în 2 zile, oricât de spiritual și de căutători am fi noi după Dumnezeu. Apoi mai există și o categorie de oameni, eu îi numesc mai comozi sau nu vreau să le spun neapărat leneși, dar care au lăsat-o mai moale. Lasă că ascultăm predica de miercuri, ascultăm predica de duminică, ne mai uităm pe Facebook, pe YouTube sau pe mai știu eu ce rețele unde mai postează unul altul sau mai vedem o predică. Mai avem vreo 3 canale la televizor, dintre care, eu știu, majoritatea sunt infectate, dar nu de COVID, ci de păcat și de corupția aceasta a păcatului și a învățăturilor false. În sfârșit ne mulțumim cu ceea ce avem și asta nu duce decât la slăbire spirituală sau la lipsă de creștere spirituală. Și în felul acesta, când vine cineva care predică și pare că știe ce spune, ori când vine cineva care are un nume mare sau un nume despre care toți ceilalți știu sau atunci când îi pronunța numele respectiv, toată lumea clar știe despre ce e vorba, fie că știe să vorbească, pentru că una dintre caracteristici, o să vedem mai târziu, oamenii aceștia au cuvintele la ei și chiar vorbesc așa dulce, cu miere în gura lor, așa, ca să te ademenească, pentru că ăsta e și scopul. Oricare ar fi situația, oamenii care sunt din punct de vedere spiritual slabi, care sunt din punct de vedere sentimental mai, să zic așa, predispuși, mai sensibili, pot fi susceptibili, să zic așa, sau pot cădea în plasa acestor învățători falși, acestor, ne-am numit profitori de criză, oameni care se agață de această criză ca să-și mai transmită o travă lor prin biserici, prin rândul credincioșilor. Și aici vreau să fac o mică specificație și apoi o să te las pe tine. Nu vreau să vorbesc despre oamenii care fac astfel de lucruri sau spun învățături, eu știu, greșite din neștiință, dar și ei sunt vinovați pentru că nu învață, pentru că nu studiază. Ignoranța nu este eu știu, nu te disculpă, ca să zic așa, dar este mai puțin vinovată, să spun așa, decât a face anumite lucruri sau a da învățături cu bună știință. Și eu cred că trebuie să ne concentrăm pe ăștia care fac asta din bună știință, pentru că au un plan, au o agendă, urmează o schiță, o schemă. Oamenii ăștia nu sunt așa la voia întâmplării. Da, aș specifica eu câteva, dacă aș numi așa, câteva slăbiciuni ale oamenilor
care îi fac deschiși spre impostorii și profitorii din perioada asta și nu doar în perioada asta, dar în perioada asta în special. Și dacă tu vrei cu trecerea timpului sau în timp ce eu enumăr sau după aceea să spui și tu lucrul la care te-ai gândit, ești binevenit. De exemplu, frica de moarte și de boală. Frica de moarte și de boală te deschide automat spre anumiți oameni care spun că au un dar special de vindecare și ei te pot proteja de coronavirus, da? Și uite, susține lucrarea lor. Cu asta merge mână-mână și impostura asta, escrocheria financiară. Susține lucrarea lor, da? Pentru că ăștia fac o lucrare acum, nu ca noi, care spunem, domnule, asta e voia lui Dumnezeu, ne încredem în El, ne bazăm pe El, ne rugăm Lui și ne spălăm pe mâini. Nu, ei zic, nu, domnule, nu, vindecare, protecție, uite, susține lucrarea noastră. Că noi suntem acum pe internet să încurajăm credincioșii și să îi ajutăm și să fim în sprijin. Nu ca ăștia care sunt pesimiști și pun totul pe seama suveranității lui Dumnezeu. Nu, că Dumnezeu în suveranitatea Lui ne-a dat nouă autoritate și putere să izgonim dracul ăsta de coronavirus și așa mai departe. E frica de moarte și de boală care într-o oarecare măsură se grejește în viața fiecăruia dintre noi și este un reflex natural care ne face să ne ferim de mașini care trec în viteză pe lângă noi, ne face să luăm pastile, ne face să mâncăm la timp, ne face să ne spălăm și să facem anumite lucruri pentru protejarea vieții noastre pământești, ceea ce nu este greșit. Dar când ajungi să crezi erezii sau să te lași pe mâna unor impostori de felul acesta sau chiar să susții financiar lucrarea lor sau cum este acum, atâtea mii de distribuiri și atâtea zeci de mii de like-uri la niște enormități care sunt clar împotriva cuvântului lui Dumnezeu, nu dovedește decât că oamenii aceștia sunt într-o disperare. Oamenii ăștia nu se bazează pe Dumnezeu, nu se mai încred în Dumnezeu, deși sunt oameni care își spun creștini, da? Și se tem de frică, se tem de moarte și se tem de boală, da? Sau, de exemplu, siguranța financiară. Se vorbește așa de mult în ultima vreme despre o cădere financiară mondială, o cădere financiară, dacă te mai gândești la țara noastră, nu care și așa e bătută parcă de soartă. Dom'le, toți ne temem, nu pentru micile economii pe care și le-au pus oamenii deoparte, pentru anumite conturi în care și-au pus anumiți bani, ce să mai vorbim de plecat la mare în Grecia sau în Bulgaria și alte lucruri, oamenii se tem de lucrul ăsta. Ei, vin oamenii ăștia care promit nu doar vindecare de boală, ci promit sănătate financiară, da? Nu știu dacă ai auzit expresia asta și spun, dom'le, trebuie să lupți împotriva la duhul ăsta și așa mai departe, nu? Și evident că oamenii sunt foarte susceptibili la lucrul ăsta. Mie mi-a picat puțin camera, nu știu de ce, dar sper să revin imediat. O altă chestiune este frica de viitorul necunoscut, nu? Și atunci vin oamenii ăștia cu tot felul de promisiuni despre protecție, că nu o să se întâmple nimic, că o să fie bine și așa mai departe, și oamenii abia așteaptă să audă mesaje de felul ăsta. Tu la ce te-ai gândit? Da, cred că ceea ce ai deschis tu mai devreme este perfect adevărat, fără niciun fel de problemă. Însă, repet, cred că toate aceste descrieri cad în cele două categorii, de ordin spiritual și de ordin sentimental, sau cele care ne privesc pe noi în mod direct. Frica de moarte, frica de boală, frica de necunoscut, incertitudinea prezentă, cu atât mai mult incertitudinea viitoare, ca să zic așa. Da? Nu știu dacă ne mai auzim, pentru că eu te aud. Eu nu mai văd nimic, probabil din cauza camerei și de asta. Da, din cauza camerei. E ok. Da, în regulă. Deci eu cred că astea sunt realități, e adevărat, nu trebuie să le negăm, sunt absolut normale, așa cum ai spus și tu, însă cred că atunci când le dăm crezare oamenilor acestora, având la bază lucrurile astea pe care le-am spus mai devreme, suntem clar victime sigure, adică nici nu se mai pune problema. Suntem victime sigure. Da? Dacă nici nu mai punem mâna pe Biblie să citim și să vedem ce ne spune Biblia cu privire la vremurile în care trăim, sau dacă, atingem cumva Biblia să discutăm despre asta și auzim o predică escatologică sau auzim mai este o chestiune care vreau să o fac clară din capul locului, și anume trebuie să plecăm de la premiza, în tot ceea ce spunem și în seara aceasta, dar și în viața noastră de credință, trebuie să plecăm de la premiza că Israelul nu este tot una cu biserica.
Israelul este poporul lui Dumnezeu din punct de vedere fizic, ales de Dumnezeu pe pământul acesta cu un scop anume și nu trebuie să descriem în momentul ăsta, poate altă dată discutăm despre asta, dar biserica este, deși este la fel poporul lui Dumnezeu, are cu totul alt scop, are cu totul altă conotație, are cu totul altă componență și așa mai departe. Ei, greșeala multora este atunci când citesc Biblia că iau promisiunile lui Dumnezeu din Scriptură pentru evrei, da? Specific pentru poporul Israel, și le aplică în mod direct lor sau le aplică în mod direct bisericii. Și atunci nu mă miră faptul că se mustră duhuri de coronavirus, de COVID, de, eu nu știu, să fac promisiuni de prosperitate și se citează Biblia. Adică ce poți să spui? Că e nebiblic? Nu, mă scrie în Biblie, trebuie să credem Biblia. Sau dacă vii și spui, frate, stai puțin că nu zice chiar așa. Pe ce, tu pui la îndoială Biblia? Da, și mă rog, astea sunt lucrurile care pleacă de la greșeala asta, cred eu, pe care mulți credincioși o fac, și anume că ei fac confuzie între biserică și poporul Israel. Și atunci, da, este și asta o rampă pe care se lansează acești impostori, acești profitori în a promite lucruri chiar cu Scriptura. Dar nu știu dacă ai observat perioada asta, că este, vorbim de pseudo-videcători, de pseudo-profeți, dar nu știu dacă ai observat ceea ce eu numesc pseudo-predicatori, cel puțin în perioada asta, sau făcând lucrurile acestea, oameni care nu mai fac niciun fel de distinție între Vechiul Testament, Noul Testament, Vechiul Legământ, Noul Legământ, Israel, biserică, și hrănesc foarte mult dorința naturală a omului de a fi protejat, de a fi bine, de a fi vindecat, de a avea cele necesare vieții pentru el și copiii lui, poate chiar de a se simți special, diferit față de necredincioși, nu? Se citează foarte mult acum Psalmul 91, o grămadă de promisiuni din Vechiul Testament și oamenii întreabă, păi ce, Biblia nu mai este valabilă? Ce, suntem marcioniști? Noi credem într-un Dumnezeu în Vechiul Legământ și altul în Noul Legământ? Nu! Doar credem că Dumnezeu lucrează în moduri diferite în istorie și că Dumnezeu ne arată că lucrează în moduri diferite în istorie, asta ca o clarificare teologică. Nu, noi nu credem în doi Dumnezei, noi nu credem că Dumnezeu se schimbă, caracterul lui se schimbă, dar sunt promisiuni condiționate ale lui Dumnezeu, sunt promisiuni făcute pentru o anumită perioadă, sunt promisiuni care țin de un anumit tip de legământ, cum este legământul poporului Israel, și am văzut în perioada asta toți un fel de evanghelie a prosperității mai soft. Oameni pe care îi întreb, ce, tu crezi că dacă ești copilul lui Dumnezeu, toate lucrurile îți merg bine? Și îi spun, nu vrem să spune asta. Crezi că dacă ești copilul lui Dumnezeu, trebuie să fii sănătos tu? Noi nu credem asta. Crezi că dacă ești copilul lui Dumnezeu, trebuie să fii bogat, putred? Noi nu credem asta. Și totuși, dacă te uiți la versetele pe care ei le folosesc și clipurile pe care le trimit și jumătățile de predici pe care le trimit și jumătățile de versete pe care le trimit și colajele pe care le trimit și pozele pe care le trimit, toate sunt pânzite de versete din Vechiul Testament care proclamă vindecare pe baza Psalmului 91, pe baza Psalmului 23 și așa mai departe. Deci este un fel de evanghelie a prosperității mai soft. Și eu cred că lucrurile astea au prins acum, pentru că ani de zile în bisericile noastre, nu în biserici carismatice, în bisericile noastre s-a predicat o evlavie bazată pe legalism. Dacă asculți de Dumnezeu, o să-ți meargă bine financiar. Dacă respecti regulile pe care noi le punem aici la biserică, Dumnezeu o să te binecuvânteze. O să fie bine în familie, copiii tăi o să nu știu ce. Și atunci, acum când a venit problema asta, pandemia asta globală, oamenii erau deja, cum să zic, pământul lor spiritual era deja arat și potrivit pentru sămânța asta. Pentru că ani de zile au fost prelucrați în felul acesta. Nu știu dacă ești de acord cu mine în punctul ăsta. Da, sunt de acord și cred că am alunecat de multă vreme, nu acum, am alunecat în panta aceasta unui creștinism de tip business, de tip afacere. Eu îmi fac treaba, mă duc la biserică, dau zeciuială, eu știu, pun bani la colectă, nu știu formele de dărnicie a fiecărei biserici, așa generalizez ca să zic. Dar și Dumnezeu să obligă să mă țină bine, să mă țină sănătos, să fie și un fel de troc, un fel de afacere cu Dumnezeu și de fapt la asta se limitează totul. Pentru Moș Nicolae, adică ești cu minte în timpul anului și el vine și îți aduce ceea ce ai nevoie. Pe de altă parte, dacă n-ai fost copil cu minte, s-ar putea să găsești un nuiaș, dacă te-ai lovit la mână sau
Doamne ferește, ai o boală acum, mai ales să ne gândim la cei care săraci sunt infectați de virusul ăsta urât, vă dați seama, îți dai seama, că ideea e că da, au făcut el ceva, au făcut ei ceva, că nu degeaba, adică nu există niciunde în toată treaba asta, nu există suveranitatea lui Dumnezeu, nu există controlul lui Dumnezeu, nu există, noi zicem Domnul, da, care în ebraică vine Adonai, nu? Adică este Domn și vorbim despre Domnul Iisus Hristos, da, din Noul Testament, care are aceleași prerogative, da, El este Domn, este stăpân. Noi zicem Domnul, dar numai că nu-L tratăm ca pe stăpân. Da? Noi zicem, da, Dumnezeu este stăpân, da, Dumnezeu depinde de mine, de ce fac eu, de ce, da, adică El mă binecuvântează dacă eu fac ceva și știi, adică mi-aduc aminte foarte simplu, cel mai simplu exemplu care îmi vine în minte este cel al lui Iacov în Geneza. Dacă mă vei binecuvânta, dacă și eu și cam asta e panta în care am alunecat de mult vreme noi, apropo de ce ai zis tu mai devreme cu Evanghelia Prosperității. Da, e un pământ propice și pentru Evanghelia Prosperității și pentru o Evanghelie de tip business, dacă pot să-i spun așa, cu E mic. Da, da. Uite, înainte să mergem la caracteristicile profitorilor, impostorilor, escrocilor și așa mai departe, aș vrea să mai indic un fapt. Și anume, ani de zile s-a lăsat liber speculația de tip apocaliptic. Adică, dom'le, nimeni n-ai fi văzut pe nimeni mustrând pe altul, sau pe un prăstor sau predicator atrăgând atenția pe cineva care face potriveli din astea în literatura sau în domeniul apocalipsei. Genul 666 înseamnă aia. Fiecare crede ceva. Cu Israelul, cu Anticristul, cu al treilea templu sau o grămadă, cu Gog, cu Magog, o grămadă de lucruri de felul acesta. Acum este o explozie de predici de natură apocaliptică, care sunt diferite una de cealaltă, exact ca teoriile conspiraționiste. Doamne, de unde e COVID-ul ăsta? Fiecare e cu teoria lui. Exact așa e acum cu predicile astea apocaliptice. Predici manipulatoare apocaliptice, predici că suntem în necazul cel mare, alții că nu suntem în necazul cel mare și că începe imediat necazul cel mare și că răpirea sigur trebuie să fie prin 2020. Am văzut cu rabini, creștini care dau share la link-uri în care rabini spun că până de Paște o să vină Domnul Iisus și că numai Domnul Iisus ne vindecă de coronavirus. Dom'le, niște enormități extraordinare. De ce? Pentru că, de-a lungul anilor, predicatorii au hrănit lucrul ăsta. Au hrănit audiența cu așteptări din astea apocaliptice, da? În care urmau să se întâmple tot felul de lucruri. Și nu știu care e poziția ta escatologică, nu e timpul acum să discutăm despre asta, dar din punctul meu de vedere, isteria care are loc acum se datorează și acestui lucru, da? Nu doar pseudo-profeților, pseudo-vindecătorilor, ci și pseudo-predicatorii care în loc să predice cuvântul lui Dumnezeu s-au ținut de tot felul de potriveli de felul acesta, au scris cărți, au scris articole și au devenit virali, nu predicând Scriptura, sau predicând expozitiv, ci au devenit virali, venind cu tot felul de combinații din astea, de cifre, de lucruri ascunse, un fel de neognosticism apocaliptic. Dom'le, niște lucruri, niște taine pe care le știm noi și vi le descoperim acum. Și dacă te uiți la ei, predicarea cuvântului Dumnezeu nu este nici 10% populară ca aceste, nu știu cum să le spun, discursuri neognostice, pseudo-apocaliptice. Da. Și acum, bun, noi facem o analiză, poate o radiografie, poate și alții mai mulți, așa ca și noi, fac lucrul acesta, poate nu ies în spațiul public să explice sau să spună ceea ce cred ei și nu contează din ce motive nu ies. În sfârșit, ideea este că, ok, am văzut care este efectul, însă care e cauza. Este foarte posibil ca unii predicatori bine intenționați să preia un mesaj pe care l-au considerat că ar fi biblic de la altcineva și n-au mai trecut prin filtru propriu, să zic așa, mesajul respectiv. Da? Am auzit ceva fain despre al treilea templu. Ok, și eu voi predica. Păi dar normal că îi lăsăm cu gura cascată pe oameni când începem să le spunem despre pregătirile pentru al treilea templu. Dau numai un exemplu.
că nu am fost la Ierusalim și am vorbit acolo cu niște oameni care erau rabini și care povesteau și toate celelalte și imediat asta atrage. Să spui omului că trebuie să se pocăiască, să spui omului că Pavel în Roman spune că nu trebuie să păcătuim mereu ca să se înmulțească harul și că acel nici de cum este și să stai o predică numai pe un cuvânt nici de cum aduce plictiseala, să fim serioși. Până la urmă, ce atrage oamenii, ce atrage publicul? Hai să avem o discuție despre nici de cum din Romani. Să vezi câți oameni urmăresc discuția sau cât sunt interesați de asta și hai să povestim acum despre, nu știu neapărat despre al treilea templu, dar hai să ne dăm cu părerea despre când va veni Domnul. Da. Să vezi atunci. Da, înțelegi? Deci asta e chestiunea. Mulți au făcut asta din dorința de a atrage oamenii, de a-i face să asculte, chiar și pentru o vreme. Da. Bun, deci, uite, înainte să intrăm la caracteristici, oamenii să știe despre ce vorbim. Vorbim despre oameni care fac profeții sau spun că au avut profeții, vedenii, tot felul de lucruri cu privire la coronavirus. Oameni care spun cum să te tratezi de coronavirus. Am primit recent o descoperire în asta în care zicea să bei borș sau nu știu ce. Mi s-a părut o poantă, nu știu dacă e serioasă, dar părea o soră mai în vârstă care spunea că Domnul a descoperit că să bei borș, nu știu cum, în ce combinație, ca să te vindeci de coronavirus. L-am văzut pe Kenneth Copeland, nu? Cred că era, care într-un clip acum recent condamna, judeca duhul de coronavirus live, direct, eliberându-l din America. Unii au zis, bă, am scăpat, putem să ieșim afară. I-am zis, bă, stai liniștit, că a fost numai din America, din România nu l-a rezolvat. Avem la București acum o biserică, Râul Vieții. Stai un pic despre, să nu trecem de Kenneth Copeland, nu că ar trebui să-i acuzăm prea mare, dar pe 29 martie la ora 12 a spus el că va fi sfârșitul coronavirusului, adică nu vorbim numai despre o alungare, adică vorbim despre chestiuni clare, dar nu mai sunt acele profeții vagi. Da. Ca pe vreme, Domnul te vrea mai sfânt, trebuie să și te pocăiești. a proclamat descoperirea imediată a vaccinului și chiar dacă s-ar descoperi imediat nu poate fi plecat a doua zi. Și plus că este o contradicție. Bun, dacă ai izgonit duhul de coronavirus, dracul din spatele coronavirusului, pentru ce mai ai nevoie de vaccin? Care, nu, dacă a dispărut. Și dau nume, nu dau pe toți nume, dar dau nume, de exemplu, Biserica Râul Vieții, care este o biserică carismatică cu Răzvan Mihailescu, care este păstor acolo, care tot așa recent acum, acum câteva zile, proclamau, vindecau, eliberau, stopau coronavirusul și așa mai departe. Oamenii mor tot mai mulți. La Suceava este nenorocirii, dezastru. Eu vin de acolo, am părinți acolo. Deci nu-mi tot una să ascult lucruri de felul ăsta, da? Mai ales dacă ai un părinte bolnav care are anumite afecțiuni. Știi, domnule, dacă ia coronavirusul, au o anumită vârstă, e cel mai probabil să moară. Și oamenii ăștia se joacă, practic, se joacă cu niște lucruri foarte serioase. Deci eu așa am avut sentimentul, dacă mă gândesc la părinții mei, nu? Băi, oamenii ăștia ar călări niște cadavre, să-i mai facă niște bani, să mai facă niște vizualizări pe internet, să fie mai influenți, să fie mai populari, să câștige ceva. Bun, da, cadavrele oamenilor noștri care ne sunt dragi, poate a părinților noștri, a bunicilor noștri, știi? Nu este o joacă. Dacă gândești chiar omenește, sentimental, băi, nu te putem juca. Nu? Și dacă o iei omenește, cineva trebuie să spună, bă, trageți semnalul de alarmă, loviți clopotul tare. Lucrurile nu sunt cum trebuie, da? Ăsta e scopul, asta e și dorința mea și cred că a noastră, a amândurora și a mai multor ca noi și pe care aceasta lansez un apel către toți cei care văd pericolul acesta. Fraților, nu stați, vorbiți, pentru că nu este important doar să știu eu adevărul, nu este important doar să văd eu că se apropie hoțul, ca și străjeri, dar nu ca străjerii ăia despre care, pseudo-străjerii, despre care știm că au făcut atâtea ravagii. Dar ca străjer a trebuit să sun trâmbița, că degeaba văd numai eu și mă ascund. Sau văd eu și spun la 2-3 pe lângă mine. Trebuie să dai sfoară în țară, adică vorbim despre un pericol, numai o secundă te rog. Spune. Dacă ai găsit ceva bun, o comoară, ceva și vrei să o împărtășești cu toată lumea, strigi în gura mare, fraților, duceți-vă acolo să zicem că n-am mâncat pâine de nu știu câte timp și să dă pâine. Fraților, duceți-vă să luați pâine. Dar de ce nu strigăm la fel de tare când vine pericolul? Când vine lupul? De ce doar ne pe noi? Dar nu știu dacă știi, zilele astea eu am salvat postarea pentru că dumnealui o șters-o, un frate de la Străjerii, când s-a aflat despre faptul că fratele Viorel Candreanu era într-o stare tragică, am postare, am trimis-o la câțiva, a proclamat în direct pe Facebook
ceva de genul duh de coronavirus, ceva de genul ăsta, ia-ți labele de pe Viorel Candreanu, n-ai niciun drept asupra lui, e vindecat în rănile Domnului Iisus, nu știu ce. A doua sau a treia zi omul a murit, l-a mormântat cu maximum persoane. Deci, nu a fost un frate foarte cunoscut, omul ăla n-a fost credincios, n-a funcționat proclamarea și atunci vezi, imediat mi-am șters postarea. Bun, nu ți-ai șters postarea, numai noi am văzut lucrul ăsta, da? Dom'le, n-a funcționat, trezește-te, n-a funcționat, nu mai poți să mergi în continuare cu lucrul ăsta, da? I-ai spus dracului să-și ia labele de peste el și nu și le-a luat, a murit. Cum rămâne cu asta? Oamenii nu spun nimic, știi? Am făcut un live pe YouTube, un apel către vindecători și am primit foarte multe mesaje negative și pozitive, dar mai multe negative, în care câțiva mi-au spus, mai mulți mi-au spus, doamne, noi suntem de acord cu tine, numai hai să tratăm lucrurile astea privat. Bun, dar oamenii ăștia sunt public, oamenii ăștia se folosesc acum de tehnologie, oamenii ăștia se folosesc acum de internet, se folosesc de aparatură bună, scumpă, ca să spună minciunile astea, da? Voi ar trebui să trageți semnal de alarmă, mai ales că unii dintre ei sunt din cercurile celor care mi-au spus mie, eu sunt de acord cu tine că nu-i bine, nu-i adevărat, e fals și așa mai departe. Bun, dar tolerați lucrurile astea și nu-i în regulă, da? Ei public să facă lucrurile astea, iar noi pe la spate să spunem, bă, nu-i chiar ok. Acum cred că e momentul în care trebuie să deconspirăm falsurile enorme, strigătoare la cer, care sunt peste tot. Da, și care se ascund sub o haină a, cum să spun, este un soi de violență verbală la ei, sigur, nu vorbim despre violență fizică. Și apropo de asta, eu nu sunt pentru violența fizică, cred că violența fizică nu rezolvă absolut nimic, mai rău adâncește orice problemă și așa mai departe, numai că astfel de proroci, cred că în Vechiul Testament, dacă trăiau, aveau o singură dată șansa să greșească, o singură dată. Că a doua oară erau stană de piatră sau erau acoperiți de pietre, dar nu mai aveau a doua șansă să greșească. Păi când ăștia vin și dau date și dacă nu e așa, păi știi că în fine o întorc. Ideea este că ei se ascund, oamenii ăștia se ascund sub haina asta. Dom'le, n-avem voie să judecăm. Dar de ce mă judecați? Sau de ce îi judecați pe oamenii ăștia? Sunt oamenii lui Dumnezeu. Dar unde e iubirea frățească? Dar unde e îngăduința? Dar unde este roada Duhului Sfânt, dragostea, bucuria, pacea, îndelungă răbdare, facerea de bine, credincioșie? Toate astea, unde sunt? Păi stați un pic. Unde sunt roadele sau roada Duhului Sfânt și unde sunt toate virtuțile astea în primul rând la oamenii aceștia? Da? Pentru că ei se ridică și în numele Domnului aduc mesajul oricare ar fi el. Și atunci noi trebuie să stăm mici, noi trebuie să ne luptăm în bisericile noastre cu tot felul de idei pe care ei le implantează în mintea oamenilor. Repet, datorită mediei, datorită, eu știu, în fine, asta este, toate canalele sunt la dispoziția lor, ca și la dispoziția noastră. Da, noi stăm liniștiți, ne vedem de ale noastre, pentru că nu vrem să ne este frică, dar nu frică din aceea de lași. Adică nu consider că cei care ar trebui să vorbească nu vorbesc pentru că sunt lași, dar le este frică să nu supăr pe Domnul, să nu cumva să fac ceva, parcă mai bine aș vrea să-l... Dar confruntă-l. Confruntă-l între tine și el, așa spune Biblia. Da? Fă ceva, dacă poți. Iar în ce privește chestiunea asta publică, eu cred în următorul principiu. Dacă ai făcut un lucru rău în privat, da, și află cineva despre el, frățietatea, biserica, păstorul, slujitorul și așa mai departe, te mustră în public, cred că păstorul respectiv greșește. Pentru că l-ai făcut în privat, trebuie să abordeze lucrul ăsta în privat. Însă dacă ai făcut o chestiune publică, adică tu ai aruncat o travă peste grâu public, în mod public, și eu văd că o turmă de oi se apropie de acel lan de grâu otrăvit și strig tare la ciobanul respectiv, la păstorul respectiv, nu-ți lăsa oile acolo. Cine mă poate învinui pe mine de rele intenții, de judecată, de lipsă de dragoste, când eu încerc, știind, văzând, auzind lucrurile acestea, să previn un dezastru? Păi să-mi fie cu iertare. Asta facem noi acum, da? Încercăm să prevenim. Nu suntem noi perfecți, dar dacă ne uităm la caracteristicile oamenilor acestora, ce fac ei și la ce spune Biblia că sunt și fac ei, și dacă vedem că se potrivesc una cu cealaltă, ce spune Biblia cu ceea ce fac ei, înseamnă că ei sunt în categoria aceasta. Ce să facem cu ei? Nu, frate, nu-i spânzurăm, nu-i lovim, nu, repet, sunt împotriva violenței de orice natură. Dar nici nu trebuie să strigăm, nici nu trebuie să avertizăm oamenii, să avertizăm poporul, să avertizăm creștinii, pentru că suntem ce?
iscăm scandaluri sau tot felul de neplăceri, dar să fie sănătoși ei și să se pocăiască, că poate o astfel de atitudine a unui credincios, a unui lider spiritual, poate că aduce pocăință în viața unui astfel de om, care nu și-a dat seama până acum. Da. De ce să privim toate într-o cheie negativă? De ce să cântăm partitura numai în cheia fa, numai la subsol, numai jos? De ce să nu privim lucrurile și într-o cheie pozitivă? Da? Pe lângă faptul că suntem obligați ca și slujitori să avem grijă și să veghem asupra învățăturii care o dăm turmei noastre și de ce nu și învățăturii care turma o primește prin alte căi, pentru că nu poți controla acum, să fim serioși, în era asta a mediei și a social media, cum se numește ea, că tot aducem englezisme din astea în discuții, în era asta nu poți controla și nu poți să impui cuiva, nu te mai uita pe canalul cu tare, nu mai poți să-i spui. Da, poți să-l sfătuiești. Să-l sfătuiești, să-i spui, uite, Alfa și Omega prezintă foarte multă învățătură distorsionată și să-i dai și argumente. Carismatică, exact despre ce am vorbit. Da, știi cum carismatic, de multe ori când spui doar carismatic, s-ar putea ca unii oameni să aibă o viziune nu prea corectă despre ceea ce se întâmplă acolo, pentru că se gândesc, domnule, carismatic înseamnă frații ăia care se roagă, care au mai mult patos în rugăciune, nu identifică această doctrină carismatică neapărat cu ceva fals. Dar să spui, domnule, au o învățătură falsă. Adică, de ce? Și poți să argumentezi. Dar mai mult decât atâta nu poți, că nu poți să iei telecomanda omului și să schimbi canalul. Corect. Nici nu e normal, nici n-ar fi normal. Dar măcar să strici, că s-ar putea ca omul să zică, mă, dacă strigă X, strigă Y, strigă Z, strigă ăla, înseamnă că s-ar putea ca la mijloc să fie ceva, adică nu strigă ei degeaba acolo. Da. În sfârșit, e important să avem discernământ și eu cred că asta este ceea ce ne lipsește nouă, sau mă rog, nu ne lipsește cu desăvârșire, dar de multe ori nu exersăm discernământul noi ca și slujitori și oamenii din biserică. Ne este frică să discernem pentru că suntem acuzați de judecată. Dacă asta ar fi judecata și dacă de asta ne acuză oamenii că facem lucruri rele pentru că judecăm pe unul și pe altul, că spune lucruri nebiblice, ca să nu spun altfel, apoi să ne judece, că nu e nicio problemă cu asta. Adi, uite, suntem destul de înaintați, suntem la 37 de minute. Haideți să ne apropiem de partea cu caracteristicile. Îți voi da mai mult timp ție aici să ne spui care sunt caracteristicile profitorilor, impostorilor, șarlatanilor, escrocilor spirituali, așa cum sunt ele prezentate în Sfânta Scriptură. Va trebui să le schițez că nu avem tot timpul din lume dar suntem toți ochi și urechi să ascultăm ce ai de spus și apoi după secțiunea asta o să luăm niște întrebări și răspunsuri, pentru că s-au pus deja câteva și eu zic că sunt niște întrebări și răspunsuri foarte bune la care va trebui să dăm răspunsuri. Spune-ne, cum îi descoperim? Am vorbit despre ei, cum îi descoperim? Am dat și câteva nume. Apropo, Benny Hinn profețea că Domnul i-a descoperit că o să fie vreo 5.000 de îmbolnăviri și erau deja trecute cu miile peste. Nu vreau, doar 5.000. Da. Deci au început să vorbească foarte exact oamenii ăștia. Da. Bun. Hai, spune-ne. Bun. Caracteristici. Acum, sigur, în Biblie găsim mai multe locuri în care astfel de oameni sunt caracterizați. Vorbim, Pavel avertizează și nu numai Pavel, însă Domnul Iisus Hristos avertizează în Matei capitolul 7 și așa mai departe. Însă eu am ales astăzi și voi face o sinteză a schiței, dacă mi este permis expresia aceasta, pentru că e timpul înaintat și sunt foarte multe caracteristici. Am luat ceea ce spune apostolul Iuda. E interesant, când Iuda scrie epistola sa, intenția lui este să scrie despre un subiect, și anume mântuirea de obște, și spune: m-am văzut silit, m-am văzut nevoit, într-un fel forțat, să vă scriu despre a lupta sau să luptați pentru credința care a fost dată Sfinților odată pentru totdeauna. Ce l-a forțat? Ce l-a silit pe Iuda? Ce a făcut ca să își deturneze atenția de la ceea ce vrea să scrie inițial la treaba asta? Versetul 4. Căci s-au strecurat printre voi, și Iuda îi numește unii oameni despre care scrie mai departe că sunt scriși de mult pentru sânda aceasta, și apoi începe să-i caracterizeze. Foarte interesant este că marea parte din epistolă, Iuda, o folosește pentru a îi descrie pe acești oameni.
dacă vă uitați mai atent la epistola aceasta, veți vedea că adresarea este pentru frați, pe care îi numește prea iubiților, da? Pentru frații lui, pentru credincioși, însă lor le spune foarte mult despre cum sunt oamenii aceștia pe care noi îi numim astăzi, da, profitorii crizei. Da? Sigur, atunci când Iuda a scris și primii lui cititori nu știau de criza din zilele noastre, însă Dumnezeu în suveranitatea lui a văzut lucrurile acestea și de aceea ni se scriu aceste lucruri. Am împărțit această caracteristică în două. Oamenii aceștia sunt ceva și fac ceva. Deci îi caracterizează două chestiuni. Ei nu doar sunt cumva, ci rezultatul a ceea ce sunt se vede în ceea ce fac ei. Dar spune Biblia că sunt neevlavioși. Și fiindcă sunt neevlavioși, schimbă în desfrânare harul lui Dumnezeu și tăgăduiesc pe singurul nostru stăpân și Domn, pe Domnul Iisus Hristos. Interesant lucrul ăsta. Da, sunt neevlavioși. Da, apoi spune că sunt râți de visările lor. Biblia, traducerea literală din 2017 îi numește visători. Da, oameni visători. Își pângăresc la fel trupul. Și aici aș vrea să fac o mică paranteză. Când spune își pângăresc la fel trupul, da? În versetul 8 spune treaba asta, spune numai după ce descrie ce s-a întâmplat, în versetul 7 descrie ce s-a întâmplat cu cetățile Sodoma și Gomora și așa mai departe și cum erau oamenii de acolo. Și acest la fel ne face să ne gândim în context, pentru că e important că atunci când citim să punem ceea ce citim în contextul, da, scrierii respective, să ne gândim la cei din Sodoma și Gomora care își pângăreau trupurile și știm cum trăiau. Ei sunt descriși foarte bine în Scriptură, înainte de a-i descrie Iuda, îi descrie Pavel, îi descrie Geneza și așa mai departe. Apoi, oamenii aceștia ne socotesc stăpânirile, bagiocoresc drăgătoriile, oamenii aceștia n-au autoritate. Ei nu vin nici chemați, nici trimiși de altcineva. Și sunt unii care sunt chemați pentru că au un nume și pentru că au spus și pentru că Dumnezeu a vorbit prin ei și toate celelalte, dar ei nu sunt trimiși, ei nu sunt aleși, ei n-au nicio autoritate. Frate, din ce biserică vii? Frate, din Biserica lui Iisus Hristos. Frate, dar cum se numește denominațiunea? Frate, dar noi suntem, înțelegi, și încep să te ducă până când, evită răspunsul ăsta. Dar poți să spui simplu, Biserica Universală e adevărat, dar ai o localitate în care te închini cu un grup de credincioși, sub un pom, într-o curte, într-o cameră, într-o clădire, despre asta discutăm. În sfârșit, hulesc ceea ce nu cunosc sau bajocoresc ceea ce nu cunosc, oamenii aceștia se pierd singuri în ceea ce știu încă din fire. Da? Nu ți se pare interesant versetul 9? Zice, bajocoresc dregătoriile și zice, Arhanghelul Mihail când se potrivea diavolului se certa cu el pentru trupul lui Moise, n-a îndrăznit să rostească împotriva lui o judecată de ocară, ci doar a zis, Domnul să te mustre. Aceștia din potrivă bajocoresc ce nu cunosc și se pierd singuri în ceea ce știu din fire ca dobitoacele fără minte. Mi se pare foarte asemănător cu ceea ce fac unii lideri, cum a fost Kenneth Copeland, judeca pe Satana și duhul de coronavirus și eu am auzit blestemând pe diavolul sau demonii și așa mai departe, ceea ce în Biblie nu vedem, nici măcar din partea îngerilor care au o autoritate și o putere legitimă dată de Dumnezeu, dar nu vedem făcând lucruri de felul ăsta. Da, continuă. Ideea este că oamenii ăștia, oamenii de tipul ăsta, sunt oameni care își arogă puteri mai mari decât îngerii, chiar decât Domnul Iisus Hristos și îi spun pe baza faptului că Domnul Iisus Hristos spune minuni mai mari ca mine veți face. Da. Clar, îi scot din context ceea ce spun ei, până într-acolo încât ajunge, spre exemplu, unul Chris și nu mai știu cum îl cheamă, din Africa, Chris din Africa, da. Așa. Ăsta, la un moment dat, într-un videoclip, ajunge să cad doi pe acolo, leșină doi, eu știu cum, așa cum fac ei acolo și la final îi zice ălora de lângă ei să-i ridice, ăștia nu pot să-i ridice și apoi îi întreabă, dar știți de ce nu îi puteți ridica, de ce nu îl puteți face bine pe omul ăsta? Pentru că, zice, suflarea lui Dumnezeu dă viață. Și și-a luat microfonul în față, așa în fața gurii, a suflat și ăla s-a ridicat dintr-un, adică își arogă drepturi și puteri mai mari. Asta e blasfemie la adresa lui Dumnezeu. Da, putere creatoare cumva, ca Dumnezeu. Este egală, exact, să spui că suflarea ta e egală cu a lui Dumnezeu. Dar în sfârșit. Da. Versetul 11, nu ți se pare interesant? Zice, a urmat pe calea lui Cain, s-a aruncat în rătăcirea lui Balaam din dorința de câștig. Ceea ce spune și în 2 Petru capitolul 2 despre învățătorii falși. Da? Despre
Și acolo e interesant, e folosit când zice apoi despre prezbiteri să nu fie iubitori de câștig mărșav, să nu fie scroci, ăsta e termenul în original. Și foarte interesant, din dorință de câștig, au pierdut într-o răscoală ca lui Core. Deci asta este de fapt ceea ce îi motivează pe ei, da? Să câștige bani. Acum, exemplul pe care ți-l dau eu acum cu câștigatul de bani, îl aleg foarte mare atenție, nu face parte, n-aș spune neapărat că face parte din excrocii despre care noi vorbim, falși vindecători, falși profeți și așa mai departe, dar este un exemplu care arată și felul în care oamenii foarte bine intenționați pot să cadă în asta. Și aș spune de la bun început, nici eu, nici tu, cred, nu suntem împotriva donațiilor sau a faptului că oamenii să susțină anumiți slujitori sau să susțină anumite biserici financiar. Sub nicio formă nu suntem împotriva la lucrul ăsta. Eu personal am putut să fac anumite lucrări și în Republica Moldova și în Ucraina sau în anumite locuri chiar din Oltenia, unde oamenii nu și-au permis să susțină foarte bine, datorită faptului că anumiți frați m-au susținut în lucrarea asta, eu am fost gata să dau de socoteală cum s-au cheltuit banii și așa mai departe. Dar, de exemplu, în plină pandemie, să ceri 3000 de lire pentru o rețea mai bună de internet, în plină pandemie globală, când oamenii mor și așa mai departe, mie mi se pare un act, n-aș spune scrocherie, un act de irresponsabilitate, în timp ce păstorul ăsta se lăuda cu săptămâni de zile în urmă că nici el, nici nimeni nu este plătit, nu este susținut și așa mai departe, sau să susții dita mai clădire închiriată, în timp ce te poți muta oriunde în altă parte, care este un muzeu în Anglia, în centrul Angliei, și care trebuie să plătești poate mii de lire acolo. În plină pandemie, mie mi se pare un act de irresponsabilitate să ceri oamenilor bani ca să doneze mii de lire pentru ce? Ca să ai super rețea la internet și pentru ce? Ca să stai în nu știu ce clădire fandosită, ca să rup gura târgului. Dom'le, uite, noi suntem în muzeu, frate, nu suntem într-un muzeu care este biserica nu știu cui, al lui Spurgeon sau nu știu cui a fost. Uite că am dat prea multe detalii. Din nou, vreau să spun foarte clar, eu nu zic că fratele este un escroc, ci spun doar că este un act de irresponsabilitate în situația în care noi ne aflăm, ca să și te asociezi cu oamenii care pur și simplu parcă bagă mâna în buzunarele altora ca să ia banii. Din nou, nu spun despre fratele ăsta că este un escroc sub absolut nicio formă, nu-l identific cu falși învățători, cu falși proroci și așa mai departe, ci este chiar un frate care a tras alarma cu privire la lucrurile astea și Domnul să-l binecuvânteze pentru asta. Dar spun că, uite, și noi putem să cădem în anumite practici care ne pun, sau cel puțin ne fac să fim asemănători cu escrocii împotriva cărora noi vorbim acum, pe baza cuvântului lui Dumnezeu. Da, uneori bine intenționat fiind. Da, o rețea internet care să nu se întrerupă când faci un live e de dorit. Acum, în fine, discuția poate să meargă la nesfârșit, pro și contra, ca să zic așa, dar acum noi discutăm despre cei care, din punct de vedere spiritual, profită cu gândul ăsta, fac ceea ce intenționat. Fac, intenționat, plănuiesc, știu că jefuiesc, știu că rup biserici, știu toate lucrurile astea le fac clar, având în minte lucrul acesta. Repet, nu vorbim despre cei care sunt ignoranți, deși, repet, ignoranța nu înseamnă disculpare, adică nu ești mai puțin, nu ești lipsit sau exonerat de vină dacă pur și simplu ești ignorant. Trebuie să te pui la punct și trebuie să vezi, adică e clar, studiază Biblia și atunci nu o să mai fii un ignorant. Da, ei, oamenii ăștia, îs mânați de dorința de câștig și m-aș opri foarte scurt la Balam, pe care Balac l-a luat să prorocească sau, mă rog, să blesteme pe poporul Israel și l-a plătit pentru asta. Adică i-a zis, fă asta și îți dau așa. Acum n-a ieșit un blestem și a ieșit o profeție despre venirea Domnului Iisus Hristos. Citim cu toții asta în Numeri, dar asta din cauza suveranității lui Dumnezeu. Dar mergem mai departe în descriere, da, și spune că oamenii aceștia sunt, repet, să nu uităm, descrierea este pe două paliere, ca un avion cu două aripi. Sunt și fac. Ei sunt cineva și fac ceva ca rezultat a ceea ce sunt ei. Ei sunt niște stânci ascunse. Și ce fac ei? Se ospătează fără rușine, se îndoapă de-a binelea. Oameni care profită din punct de vedere material de bunătatea, de naivitatea, de credincioșia fraților, se strecoară prin biserici, se strecoară prin anumite grupuri și nu fac altceva decât, așa zice Iuda aici, așa e tradus în Cornilescu, se îndoapă de-a binelea. Da, clar sunt profitori. Sunt niște nori fără apă. Cea mai mare, așa am numit eu, cea mai mare decepție într-o zi de soare după ce nu plouă, eu știu, 20, 30, 50 de zile, am avut în Oltenia și peste 60 de zile fără ploaie, este să vezi un nor
în care spui speranța să-ți aducă apă și când colo el să se disipe înainte să ajungă deasupra ta și măcar umbră să nu aducă. Cam ăștia cu vindecările, cam așa îs. Așa îți, da, promit marea și sarea și dacă nu s-a întâmplat ceva, frate, n-ai avut credință suficientă. Știi, da, zice aici că mânați încolo un coace de vânturi. Știi ce interesant? Discutam recent pe un grup cu un frate din ăsta care proclama vindecări prin București și așa mai departe și acum și-a schimbat puțin teologia, dar trebuie să-i căutăm predicile de mai de mult când proclama vindecare și că vindecare totală la cruce și că-s duhuri de boală și trebuie mustrate și trebuie, așa zice, domnule, suveranitatea lui Dumnezeu, zice acum. Pac, s-a refugiat în suveranitatea lui Dumnezeu. Bun, dar unde era suveranitatea lui Dumnezeu acum câteva luni când promiteai oamenilor numai vindecări, numai eliberări și așa mai departe? Atunci unde era suveranitatea lui Dumnezeu? De ce nu spuneai și atunci că e suveranitatea lui Dumnezeu ca unii să rămână bolnavi, ca unii să moară de coronavirus, da? Sau să moară de alte boli? Atunci nu era suveranitatea lui Dumnezeu. Atunci îi dădea tare cu vindecare totală de plină. Știi? Da. Ei trebuie demascați. În momentul în care se văd demascați și când văd că n-au pe unde să mai întoarcă, pe unde să mai scoată cămașa, atunci e clar că schimbă optica, dar măcar, eu repet, în primul rând, ceea ce vreau să spunem astăzi și de fiecare dată să tragem un semnal de alarmă pentru frații, pentru credincioșii, pentru oamenii din biserică. Dar nu știu dacă ăștia falși ăștia, profitorii ăștia se vor pocăi. Eu îmi doresc să se pocăiască și să stea în biserică și în pocăință, în ascultare de Domnul și de Scriptură și de autorități, dar în sfârșit e vorba de cei mulți care se iau după ei doar pentru că, repet, au un nume mare, sunt văzuți pe toate rețelele și au făcut ceva în trecut. Bine, mergem repede că mai sunt câteva caracteristici și vreau să le trec, să nu le... Mai ai 2-3 minute, hai! Așa. Cele mai importante. Valuri înfuriate ale mării care spumegă rușinile lor. Da, ce scot din ei, tot ceea ce scot, spuma aceea care rămâne deasupra nu e decât rușinea lor. Sunt stele rătăcitoare, era să zic strălucitoare. Stele rătăcitoare. Numai să ne gândim la o chestiune foarte simplă. O stea, sau înainte când erau GPS-urile și așa, oamenii se călăuzeau după stele. Păi dacă steaua ți arăta nordul, steaua polar ți arăta nordul, dacă eu știu toate celelalte, păi dacă așa e rătăcită și nu-ți mai arată nordul, unde să te mai uiți? Adică oamenii ăștia n-au niciun fel de... N-au direcție. N-au direcție, nu știu unde merg, n-au nici așa. Și dacă te duci după ei, te rătăcești, evident. Exact, sunt cârtitori, sunt batjocoritori, nemulțumiți cu soarta lor, supuși firilor, poftelor firilor pământești, n-au Duhul, e foarte important. Ei proclamă că au Duhul, dar n-au Duhul. Și de cele mai multe ori găsesc, și o să închei cu chestiunea asta, descrierea care am luat-o din Iuda, probabil cu altă ocazie puteți face un studiu mai elaborat. Închei prin a spune faptul că oamenii aceștia proclamă că au Duhul Sfânt, bazat pe ce spune Ioan în prima lui epistolă, atunci când gnosticismul era la putere și când bântuia bisericile și când făcea ravagi în biserici, când gnosticii ajunseseră să spună chiar că Iisus Hristos de fapt n-a venit în trup pe pământ, ci a fost un soi de hologramă, noi astăzi o numim hologramă, da? Doar un spirit acolo. Și atunci Ioan zice foarte simplu, oricine mărturisește că Iisus Hristos a venit în trup să-L primiți și cine nu mărturisește că a venit în trup și prin Duhul că a venit în trup să nu-L primiți. Și atunci oamenii ăștia și ce spun? Spune, așa vorbește Domnul care a venit în trup prin Duhul Sfânt. Adică oamenii ăștia cred că dacă asociază un verset cu ceea ce spun ei, fac acea profeție, fac acea strigare, fac acea orice ar fi să fie adevărată. Fals! Dar oamenii ăștia n-au Duhul. Punct. Dacă l-ar avea, n-ar fi așa. Da? Nu ar fi așa. Oricum ar fi, dar nu ar fi așa. Da? E foarte important aspectul acesta. Așa zice Iuda. N-au Duhul. Da? Nu este o blasfemie, nu este o hulă împotriva Duhului Sfânt să spui despre un proroc fals că n-are Duhul Sfânt. Pentru că Duhul Sfânt nu poate călăuzi în a spune falsuri, în a aduce în rătăcire turma lui Hristos și așa mai departe. Da? Nu vorbim aici de posibilitatea de a vorbi, de oratorie, de asta. Nu. Vreau un predicator de la țară care n-are decât 2 clase ca trenul, care știe să citească în Biblie și o învăța să citească pe Biblie, dar care e plin de Duhul Sfânt, decât un din ăsta cu nu știu câte seminarii
și facultăți și doctorate terminate pe nu știu unde, care este un învățător fals. Deci, Corect, da. Nu că am fi împotriva amândoi la studiu sau la facultăți și așa mai departe. Da, da. Uite, aș încheia eu subiectul ăsta și apoi luăm 2 sau 3 întrebări. Apropo, dacă aveți întrebări, acum este momentul să le scrieți aici și încercăm să răspundem la ele. Mi se pare interesant, spune despre ei că slăvesc pe oameni pentru câștig, versetul 16 din Iuda, da? Foarte interesant. Da. Și am observat lucrul ăsta. Oamenii ăștia, pentru că umblă după câștig, sunt motivați de câștig, apreciază pe cei care dau câștig. Și ce este mai preponderent în așa zisea mișcare carismatică decât lucrul ăsta, nu? Dumnezeu te binecuvântează dacă dai, dar dacă dai la lucrarea noastră și ne dai nouă, nu? Care suntem oamenii lui Dumnezeu, în loc să lași pe Dumnezeu și să îngrijească El de nevoile tale așa cum consideră El. Și încă o chestie, zice aici, ei sunt aceia care dau naștere la dezbinări, oameni supuși poftelor firii care n-au Duhul. Și iarăși, câtă dezbinare s-a făcut în adunări exact pe lucrul ăsta, pe promisiunile astea de vindecare, de descoperire, de plinătatea Duhului Sfânt. Noi credem în plinătatea Duhului Sfânt. Noi credem că Duhul Sfânt lucrează. Noi credem că este în biserică. Noi credem că Dumnezeu vindecă și face minuni. Dar oamenii ăștia au venit cu niște promisiuni false și au rupt adunări, au distrus adunări, exact pe promisiunile astea. Duhul Sfânt face dezbinare. Ia Duhul Sfânt un dar, chiar unele dintre cele mai nesemnificative daruri și face praf și pulbere anumite adunări care au fost credincioase, au avut mărturie în anumite sate și așa mai departe. Nici vorbă de așa ceva. Nici vorbă de așa ceva. Și mulți dintre ei, exact cum spune aici, s-au strecurat printre voi. Da? Deci n-au venit pe față, s-au strecurat. Da? N-au venit pe față să ne spune exact care e treaba. Au venit cu tot felul de lucruri, cu tot felul de chestii ascunse și au încercat să câștige pe ascuns anumiți frați și să ia de partea lor și să-și promoveze ei lucrările lor. Hai să mergem rapid la câteva întrebări. 30 de secunde dacă mai îmi dai voie, da, apropo de chestiunea asta cu apropo de chestiunea asta cu strecuratul, pentru că sunt oameni care se strecoară, ei vin aducând 95% din ceea ce spun ei fiind biblic, dar cu fiecare întâlnire pe care o au, mai adaugă puțin, odată 5%, odată 10% și crește doza de otravă. Însă ceea ce este foarte păgubos din punctul meu de vedere în biserici este atunci când îi admitem pe oamenii aceștia și când îi lăsăm, și am auzit astfel de oameni responsabili în biserică de partea spirituală, bătrânii ai bisericii, atunci când eu i-am confruntat, fiind mult mai tânăr decât acum și încercând să demasc niște credincioși, așa zis credincioși, ei se numeau, cred că neoapostolici, brahamiști, în fine, nu știu exact sorgintea lor, în sfârșit, și le-am spus fraților, cum să-i pui să predice în biserică? Și dacă ai pus să predice și era partea de studiu biblic, dacă ai văzut că la studiu biblic spun lucruri nebiblice, de ce mi-ai dat loc să predice? Și ce mi-a spus fratele respectiv? Frate, ei au spus și poporul ia ce este bun, doar ce este bun de la ei. Știi care a fost rezultatul? În biserica respectivă, undeva cel mult 5 ani de zile după ce s-a întâmplat evenimentul acesta, când noi am fost cumva scoși afară pe ușa din dos și, iertați-mi expresia neacademică, în șuturi, de către frații noștri cărora le-am atras atenția despre acești falși învățători, despre acești eretici, la 5 ani distanță maximum primesc anumite telefoane de la oameni care erau în preajmă și care ne cunoșteam, cu care mă cunoșteam și care cunoșteau situația, și cel puțin 3 familii din biserica aia au trecut la brahamiști. Asta pentru că au luat ce li s-a părut bine din toată predica aia, adică nimic. Otrava a contaminat toată hrana. Corect. Și clar, nu poți să lași oamenii, lasă frate să vorbească ei că oamenii noștri iau doar ce e bun, doar ce iau 90% din ceea ce e așa și aia 10% nu iau. Nu, 3 picături de apă, de otravă într-un pahar cu apă contaminează toată apa, să fie foarte clar. Adică tot ceea ce spun ei va fi contaminat de trăirea lor, de natura lor, de învățători falși. Îmi cer scuze, dar am vrut să spun chestiunea asta, fiindcă e foarte importantă să o înțelegem și e gravă. Practic, uite, e gravă. Citim niște întrebări live. Sebi Danileț ziceai de Psalmii 23 și 91 ca exemple de texte care nu se potrivesc în tocmai perioade cu care ne confruntăm. Pentru că acestea se adresau strict unui anumit popor ori unei anumite persoane. Care ar fi modalitatea eficientă de a filtra cât mai bine textele astfel încât să înțelegem când ni se adresează nouă? Sau în ce contexte putem folosi ca încurajări textele care nu ni se adresează? Eu aș spune de partea mea, da, trebuie văzut în fiecare caz dacă este un text dispensațional, dacă se aplică
pentru o perioadă din istorie sau alta, dacă se aplică unui legământ sau altuia, dacă se aplică unui popor sau altuia și așa mai departe. Dar, în același timp, eu cred că toate promisiunile astea, da, sunt valabile și astăzi în Domnul Iisus Hristos, dar nu într-un mod, ca și cum se spune, într-un cec în alb, da? Nu într-un mod absolutist. Ca și cum eu îl pot acum obliga pe Dumnezeu, proclam promisiunea aia și Dumnezeu execută lucrul ăla. De ce? Pentru că așa scrie în Biblie și eu mi l-am arogat, mi l-am asumat prin credință. Nu. Eu cred că toate promisiunile astea le avem în Domnul Iisus Hristos, dar ele ni se aplică în funcție de planul și suveranitatea lui Dumnezeu. Vă dau un exemplu din Noul Testament, ca să vedeți că lucrurile sunt așa. Nu vă îngrijorați, zice Domnul Iisus Hristos, ce veți mânca, sau ce vă veți îmbrăca, sau ce veți bea și așa mai departe. Dumnezeu zice, nu, Matei, capitolul 6, Dumnezeu ne poartă de grijă în toate lucrurile astea. Uite, dar sunt credincioși care au murit, Domnule. Au murit înghețați de frig. Au murit fără mâncare. Asta înseamnă că Hristos nu și-a împlinit promisiunea față de ei? Da? Deci asta înseamnă că promisiunile lui Dumnezeu sunt valabile, dar ele nu funcționează în mod automat, mecanic, sau funcționează în mod absolut. Tu cum ai comentat lucrul ăsta legat de promisiunile din Scriptură? Și eu cred la fel, e foarte important. Acum eu am un principiu în ceea ce privește citirea, studierea Scripturii. Există, am spus eu bisericii, 3 principii care guvernează studierea Scripturii. Principiul numărul 1, contextul. Principiul numărul 2, contextul. Principiul numărul 3, contextul. Da. Adică trebuie să contextualizăm, da? Exact. Este un text universal. Apoi trebuie să vedem ce fel de literatură este aceasta. Adică vorbim despre psalmi, clar, literatură poetică, da? E adevărat că are primii destinatari sunt evreii și ei înțelegeau cel mai bine psalmii. La fel de adevărat este că da, ei sunt valabili și astăzi, dar este posibil ca să nu mai trebuiască noi să vedem psalmii ca fiind ai noștri, pentru că dacă am citit ce spune în Noul Legământ, promisiunile lui Iisus Hristos date bisericii, uite, vă citesc una din Coloseni 2:10. Voi aveți totul de plin în El, care este capul oricărei domnii și stăpâniri. În El ați fost tăiați împrejur și așa mai departe. Da? Păi atunci știu că dacă am totul de plin în El, da, El este păstorul meu, toate acestea mă încurajează, dar așa cum ai zis tu, nu pot să mi le lipesc mie, ca și cum mi s-ar fi adresat în mod direct mie, credinciosul noului legământ. Da? Spunea unul dintre profesorii la seminar, Biblia are o singură interpretare, dar mai multe aplicații. Dar pot să învăț din psalmi, pot să iau lecții de viață din psalmi, din Cartea Proverbilor, din toată Biblia practic, însă trebuie să avem mare grijă, că altfel o să ajungem să confundăm Paștele cu cina Domnului, pâinile pentru punerea înainte cu pâinea de la masa Domnului, spălatul picioarelor înainte de cină din Ioan 13 cu spălatul picioarelor la cina Domnului sau după cina Domnului și exemplul ar putea continua. Da, da, uite altă întrebare, un prieten de-a meu, am copilărit împreună, unul din cei mai buni prieteni mei pe care am avut, Valentin întreabă, crezi că Dumnezeu poate să vindece? Dacă da, cum cer vindecarea? Nu contrazic că se fac exagerări cu privire la prorocii, vedenii, vindecări, etc. Dar dacă Dumnezeu poate să vindece, cum e modul normal în care credincioșii cer vindecare? Răspund eu, primul, eu cred că Dumnezeu vindecă și astăzi, iar modul în care Dumnezeu vindecă ne este prescris, este o prescripție, nu o descriere din Evanghelii sau din perioada de început a bisericii, din perioada de tranziție, este o prescriere în Iacov, capitolul 5, dacă este cineva bolnav, prescriere să cheme pe prezbiterii bisericii, prescriere să se roage pentru el, un gândul cu un de lemn, asta trebuie explicat ce înseamnă, dacă a făcut păcate îi se vor ierta, mărturisiți-vă unii altora păcatele ca să fiți vindecați. Deci prescrierea este să te rogi tu, să chemi prezbiterii bisericii, să-ți mărturisești păcatele și Domnul te va vindeca. Asta este prescriere. Da, Dumnezeu vindecă și astăzi, nimeni să nu înțeleagă că noi nu credem în puterea de vindecare a lui Dumnezeu. Ce vreau însă să menționez este că este o distinție ca de la cer la pământ. Să spui că cineva are autoritate de vindecare și vindecă de peste tot coronavirusul sau vindecă tot felul de boli și este altceva să ceri lui Dumnezeu în smerenie, așteptând ca Dumnezeu să-și exercite puterea suverană de a vindeca atunci când El consideră că este necesar să vindece. Spune, Adi. Da, eu spun simplu, eu cred în vindecări divine, dar nu cred în vindecători divini. Da? Să fie foarte clar. Adică Dumnezeu în suveranitatea Lui poate să vindece orice fel de boală, fără niciun fel de discuție,
sau poate să facă, nu știu, cineva să moară de la o înțepătură de albină sau de viespie sau de țânțar sau așa mai departe. Adică asta nu este lăsată la latitudinea noastră. Da? Noi facem ce ține de noi, ce trebuie. Biblia ne învață să ne rugăm. Întotdeauna în rugăciunea noastră trebuie să avem clar voia lui Dumnezeu înaintea ochilor și suveranitatea lui Dumnezeu. Să ne rugăm lui Dumnezeu că El este suveranul. Asta e ce facem noi, ne rugăm și El decide dacă da sau nu. Noi neștiind dacă Dumnezeu decide da sau nu și cu atât mai mult nu ne permitem luxul, între ghilimele, să-i poruncim lui Dumnezeu să aducă vindecarea sau, eu știu, să trimită bolile sau duhurile de boală pe știu unde. Da, uite, Ovidiu întreabă Patrick, prietenul nostru comun, care e diferența dintre minunile lui Dumnezeu și providența lui Dumnezeu? Spune tu că tu ai fost la seminar. Și tu ai fost la seminar, adică suntem amândoi în aceeași barcă, da? Da. Da, minunile lui Dumnezeu sunt, din punctul meu de vedere, se întâmplă pe alocuri atunci când Dumnezeu consideră că este nevoie în anumite cazuri. Providența lui Dumnezeu este o chestiune generală asupra tuturor lucrurilor, asupra tuturor situațiilor, asupra tuturor oamenilor. Dar providența este ceva ce cuprinde tot și ar putea să fie numită purtarea de grijă a lui Dumnezeu pentru întreaga creație, fie că este vorba de oameni, de animale, de creație în general. Da? Este extins la absolut orice moleculă din univers, în timp ce minunile, cum spui, sunt intervenții nu spontane, suverane, care depășesc legile naturii, prin care Dumnezeu își îndeplinește voia lui suverană. Exact, și care se aplică, pe care Dumnezeu le aplică în anumite situații, anumitor oameni, din anumite locuri. Da? Nu sunt, minunile nu sunt naționale, adică tuturor românilor să ni se întâmple același lucru, aceeași mare minune sau, înțelegi ce vreau să zic? Da. Chestiuni clare, specifice, punctuale. Dumnezeu nu face niciodată risipă, nici de pâine, dar nici de minuni. Da. Uite, întreabă Ruben Dea Petric. Poți să fii un proroc mincinos fals neintenționat? Dacă da, care sunt diferențele dintre un proroc fals intenționat și unul fals, dar neintenționat? Deci există în Biblie această distinție, uite, sunt proroc fals, dar am fost neintenționat, spuneam prostii neintenționat. Ce zici? Păi nu am văzut asta în Biblie. E clar că cine primea mesaje la Dumnezeu, îl primea, era clar, era 100%, nu exista îndoială. Iar cine prorocea, folosind termenul pe care îl știm noi, din burtă, l-auzeam noi la școală deseori când la matematică, de unde l-ai scos? Din burtă. Dar cine prorocea de la el, era clar că își dorea lucrul ăsta. Adică era, ori auzi vocea lui Dumnezeu, ori n-auzi vocea lui Dumnezeu. Nu se poate să spui, mi s-a părut că am auzit vocea lui Dumnezeu, păi oile mele ascultă glasul meu. Dacă stăm să ne gândim, nu există confuzie în a auzi vocea lui Dumnezeu. Nu cred că există noțiunea de proroc fals neintenționat, din punctul meu de vedere. Da. Uite, eu aș face o mențiune aici. Nu știu dacă există sau nu există proroc falși neintenționați. Eu am un prieten care, când s-a convertit într-o biserică care credea în toate darurile miraculoase, prorocii și așa mai departe, și l-au convins că el este proroc. Și el a mers în felul ăsta ani de zile, dar uite, mărturia noastră comună este că Dumnezeu l-a luminat. Deci eu cred și dacă cineva ar fi într-o biserică în care oamenii ar convinge că el e vindecător sau proroc și așa mai departe, și el nu este, și lucrurile pe care el le gândește, psihologic vorbind și așa mai departe, le pune pe seama descoperirilor lui Dumnezeu, eu cred că Dumnezeu, dacă ar fi cazul ăsta, Dumnezeu îi va descoperi exact cum i-a descoperit prietenului meu. Deci eu asta cred. Dar nu fac o teologie din asta. Deci nu fac o teologie din asta, zic doar un caz pe mărturia unui om. Deci nu... Da, numai că eu cred că în cazul ăsta prietenul tău credea că este proroc, nu era, sau nu clama că el este proroc în sensul că știa. El credea, i-au spus alții și l-au crezut ce au spus alții. N-avea confirmarea clară sau așa mai departe. Exact. Sunt cei care vin și spun Dumnezeu m-a chemat, eu sunt și așa mai departe. E clar, nu, așa văd eu lucrurile. Dar posibil să greșesc, dar... Frate Adi, avem o oră și 9 minute. Închem aici live-ul din seara asta. Poate cu ajutorul Domnului și altă dată o să mai comunicăm pe alte subiecte. Îți mulțumesc că ai acceptat să discutăm despre subiectul ăsta. Un subiect spinos. Am fost mai, cum să zic, amândoi am fost mai, poate
pentru unii prea clari, prea direcți, prea brutal, nu știu, adevărul este uneori brutal. Scopul nostru nu este să spunem lucrurile într-un mod brutal, scopul nostru nu este să spunem lucrurile într-un mod jignitor pentru alții. Eu sper că n-am făcut lucrul ăsta. Evident, pentru unii care sunt mai sensibili și nu sunt obișnuiți niciodată să audă numite nume de oameni care fac lucruri de felul ăsta. Eu cred personal că am spus 1% din numele pe care le știu. Scopul nostru este să atragem atenția, să dăm niște principii, să dăm un filtru pe care oamenii să-l folosească de acum înainte. Sper să fie de folos pentru voi toți care sunteți online cu noi acum. Au fost cam 100 în general cei care ne-au ascultat. Vă mulțumim că ne-ați ascultat. Dați share la live-ul ăsta pentru a răspândi adevărul lui Dumnezeu. Pe grupurile voastre, pe WhatsApp, pe Messenger, unde vreți dumneavoastră, răspândiți-l absolut unde vreți și unde credeți că este folositor, dați-l și privat. Va fi încărcat pe YouTube la scurt timp. Adi, îți mulțumesc din nou pentru că ți-ai luat timp ca să discutăm lucrurile acestea. Domnul să te binecuvânteze pe tine, lucrarea pe care o faci acolo în Oltenia. Pentru cei care aveți întrebări cu privire la ce face el acolo, Adi Gașpar, îl găsiți pe internet, turnați întrebări. El o să vă răspundă numai când are timp, care și el responsabilități și pastorale și familiale și așa mai departe. Vă dorim amândoi tuturor o seară bună, binecuvântată, protejați-vă de COVID, spălați-vă pe mâini, purtați mânuși, dar protejați-vă mai mult decât oricând de profito-covid din ăștia. Da? Cu ăștia nu trebuie să purtăm mânuși. Cu ăștia trebuie să fim direcți, fără mânuși. Exact. Bun. Vă spunem la revedere. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Noapte bună! Noapte bună!